Vom rezolva în cele ce urmează următoarea problemă de matematică. Problema este ilustrată în acest desen, în care vedem două vehicule mișcându-se în sens opus pe stradă, cel verde cu o viteză de 30 de km pe oră și cel portocaliu cu o viteză de 20 de km pe oră. Distanța în momentul de față dintre cele două este de 3 km. Și atunci întrebarea este după cât timp cele două vehicule se întâlnesc. Pentru început, să facem abstracție de distanța dintre cele două vehicule. Deci, acum nu considerăm distanța dintre ele. 1. Vehiculul verde se apropie de vehiculul portocaliu cu o distanță de 30 de km pe oră, iar cel portocaliu se apropie de vehiculul verde cu o distanță de 20 de km pe oră. Deoarece întrebarea este după cât timp se întâlnesc, ne interesează practic viteza cu care cele două vehicule se apropie unul de celălalt. Și am zis că facem abstracție de faptul că distanța aceasta este de 3 km, o distanță foarte mică. Ce s-ar întâmpla atunci după o oră de deplasare dacă distanța ar fi fost mai mare? După o oră de deplasare, vehiculul verde, care merge cu 30 de km pe oră, ar fi făcut 30 de km de la stânga la dreapta. Vehiculul portocaliu ar fi făcut 20 de km de la dreapta la stânga. Adică distanța dintre cele două ar fi scăzut cu cei 30 de km parcurs de vehiculul verde și cei 20 de km parcurs de vehiculul portocaliu. Adică distanța dintre cele două ar fi scăzut cu 50 de km. Practic, putem spune că viteza cu care se apropie cele două vehicule unul de celălalt este de 50 de km într-o oră, adică 50 de km pe oră. Ne notăm acest lucru, viteza cu care se apropie cele două vehicule este de 50 de km într-o oră, adică 50 de km pe oră. Distanța pe care trebuie să o parcurgă până când se întâlnesc este însă doar de 3 km. Și atunci întrebarea este, cu o viteză de 50 de km pe oră, în cât timp s-ar parcurge distanța de 3 km? Vom rezolva această problemă într-un așa fel încât ea să fie accesibilă și unui elev de clasa 5-a. Deci nu vom folosi regula de 3 simplă, ci vom merge pe metoda reducerii la unitate. Noi știm că 50 de kilometri se parcurg într-o oră. Ceea ce înseamnă că 1 kilometru s-ar parcurge în 1 împărțit la 50 ore. Acum, dacă suntem la începutul clasei a 5-a, nu știm să împărțim pe 1 la 50. Dar știm sigur că o oră are 60 de minute. Și știm sigur de asemenea că un minut are 60 de secunde. Deci 60 ori 60 înseamnă 3600 de secunde care se parcurg într-o oră. Atunci, în loc să împărțim o oră la 50, vom împărți 3600 de secunde la 50. Iată o împărțire pe care o putem efectua. 360 împărțit la 5 este egal cu 72. Deci, în 72 de secunde se parcurge 1 km. Pe noi ne interesează însă 3 km. Așa că pentru 3 km vom avea 3 ori 72 de secunde. Dar înainte să facem acest lucru, să trecem înapoi la a transforma secundele care trec peste ordin în minute. 72 de secunde înseamnă 60 de secunde, adică un minut, și ne mai rămân 12 secunde. Așadar, pentru a parcurge 3 km, care era distanța dintre cele două vehicule, vom avea de 3 ori mai mult, adică 3 km se parcurg în 3 ori 1 minut și 12 secunde, adică în 3 minute și 3 ori 12, 36 de secunde.
Iată o problemă de matematică cu deplasări pentru clasa a 5-a. Mult succes în continuare!